V-ați gândit vreodată ce vreți să vă faceți când veți fi mari? E o întrebare importantă. De la a fi astronaut la a deveni medic, opțiunile sunt nesfârșite și fiecare dintre ele vine cu propriile sale provocări și recompense. Poate că vă imaginați lucrând într-un laborator, descoperind noi medicamente, sau poate visul vostru este să deveniți un artist renumit, creând opere de artă care să inspire milioane de oameni. Indiferent de visul vostru, este esențial să începeți să vă gândiți la el încă de pe acum. Ați alege o carieră e ca și cum ați porni într-o aventură palpitantă. Fiecare pas pe care îl faceți vă aduce mai aproape de destinația voastră finală. La fel ca într-o aventură, veți întâlni obstacole și provocări, dar și momente de bucurie și satisfacție. Este important să fiți pregătiți pentru orice și să aveți curajul să explorați necunoscutul. E vorba despre a găsi un drum pe care să vă placă să mergeți. Un drum care să vă aducă bucurie și împlinire. Poate că acest drum vă va duce prin locuri neașteptate și vă va oferi experiențe pe care nu le-ați anticipat. Este important să rămâneți deschiși și să vă adaptați la schimbări. Fiecare cotitură și fiecare bifurcație pe care o întâlniți pe drum vă oferă o nouă oportunitate de a învăța și de a crește. Acest drum vă va permite să vă folosiți abilitățile și talentele în fiecare zi. Gândiți-vă la lucrurile care vă pasionează și la activitățile în care excelați. Acestea sunt indicii importante despre ce carieră ar putea fi potrivită pentru voi. De exemplu, dacă vă place să rezolvați probleme și să găsiți soluții creative, poate că o carieră în inginerie sau design ar fi ideală pentru voi. Dacă sunteți pasionați de ajutorarea altora, o carieră în medicină sau asistență socială ar putea fi drumul vostru. Gândiți-vă la cariera voastră ca la o călătorie specială, doar a voastră. Fiecare persoană are un drum unic de parcurs și este important să nu vă comparați cu alții. Ceea ce funcționează pentru o persoană poate să nu fie potrivit pentru alta. Ascultați-vă inima și urmați-vă pasiunile. Aceasta este călătoria voastră și doar voi puteți decide care este cel mai bun drum de urmat. E o călătorie în care puteți învăța lucruri noi și puteți schimba lumea în bine. Sunteți gata să explorați? Fiecare zi este o nouă oportunitate de a descoperi ceva nou despre voi înșivă și despre lumea din jurul vostru. Nu vă fie teamă să încercați lucruri noi și să ieșiți din zona voastră de confort. Fiecare experiență, fie ea bună sau rea, vă va ajuta să deveniți persoana care sunteți menită să fiți. Haideți să descoperim împreună cum să alegeți drumul perfect pentru voi. Vom explora diferite cariere, vom învăța despre abilitățile necesare pentru fiecare și vom descoperi cum să facem alegeri informate. Este un proces de descoperire și creștere și suntem aici să vă ghidăm la fiecare pas. Așadar, pregătiți-vă să porniți în această aventură minunată și să descoperiți drumul care vă va aduce cea mai mare bucurie și împlinire. Înainte să porniți în aventura carierei voastre, e important să vă cunoașteți pe voi înșivă. La ce sunteți buni? Ce vă place să faceți? Care sunt valorile voastre? Gândiți-vă la lucrurile care vă fac să fiți entuziasmați să învățați. Vă place să construiți lucruri? Poate vă place să-i ajutați pe ceilalți. Poate aveți talent la rezolvat probleme. Toate acestea sunt indicii care vă pot ghida către o carieră împlinitoare. Școala e mai mult decât manuale și examene. E un loc unde puteți descoperi noi interese și dezvolta abilități valoroase. Fiți atenți la materiile care vă plac. Aceste materii ar putea fi cheia carierei voastre viitoare. Vorbiți cu profesorii voștri. Ei vă pot oferi îndrumare și sprijin. Nu uitați, învățarea nu se oprește odată cu sunetul clopoțelului. Explorați-vă interesele și în afara școlii. Familia voastră joacă un rol esențial în explorarea carierei. Ei vă cunosc mai bine decât oricine. Vorbiți cu ei despre visele și aspirațiile voastre. Împărtășiți-vă gândurile și sentimentele despre diferite cariere. Familia vă poate oferi sfaturi valoroase și încurajare. De asemenea, vă pot pune în legătură cu oameni din diferite profesii. Nu uitați, familia este cel mai mare sistem de sprijin al vostru. Nu vă fie teamă să apelați la ei pentru îndrumare. Lumea se schimbă constant, la fel și trendurile în carieră.
Fiți atenți la ce se întâmplă în jurul vostru. Care sunt unele dintre joburile căutate? Ce probleme trebuie rezolvate? Explorați diferite industrii și aflați despre domeniile emergente. Nu uitați, călătoria voastră în carieră este unică. Alegeți un drum care se aliniază cu valorile voastre și are un impact pozitiv asupra lumii. Secțiunea 6. Trasarea cursului, sfaturi practice pentru tinerii exploratori. Acum că vă înțelegeți mai bine pe voi înșivă și lumea din jur, e timpul să acționați. În această secțiune, vom explora câteva sfaturi practice care vă vor ajuta să vă trasați cursul în viață. Fie că sunteți la început de drum sau căutați să faceți o schimbare, aceste sfaturi sunt menite să vă inspire și să vă ghideze. Începeți prin a face o listă cu carierele care vă interesează. Apoi, documentați-vă. Căutați informații despre fiecare carieră, inclusiv cerințele educaționale, abilitățile necesare și oportunitățile de angajare. Folosiți resurse online, cărți și articole pentru a obține o imagine clară a fiecărei opțiuni. Vorbiți cu oameni care lucrează în acele domenii. Întrebați-i despre experiențele lor, provocările pe care le-au întâmpinat și sfaturile pe care le au pentru tinerii care doresc să urmeze aceeași cale. Aceste conversații vă pot oferi perspective valoroase și vă pot ajuta să luați decizii informate. Participați la târguri de carieră și ateliere. Aceste evenimente sunt oportunități excelente de a întâlni profesioniști din diverse domenii, de a afla despre tendințele din industrie și de a vă extinde rețeaua de contacte. Nu subestimați importanța networking-ului. Cu cât explorați mai mult, cu atât drumul vostru va deveni mai clar. Fiecare experiență, fie ea pozitivă sau negativă, vă va ajuta să înțelegeți mai bine ce vă doriți cu adevărat. Nu vă temeți să încercați lucruri noi și să ieșiți din zona de confort. Nu uitați, e în regulă să vă răzgândiți pe parcurs. Viața este o călătorie și este normal să aveți îndoieli sau să descoperiți noi interese pe măsură ce evoluați. Flexibilitatea și deschiderea către schimbare sunt esențiale pentru a vă găsi adevărata vocație. Așadar, fiți curajoși, explorați și nu vă temeți să vă urmați pasiunile. Secțiunea 7. Factorul distracție. Transformarea explorării carierei într-o activitate plăcută. Alegerea unei cariere e o decizie importantă, dar nu ar trebui să fie copleșitoare. Faceți procesul distractiv transformându-l într-un joc. Creați un panou cu imagini care vă inspiră. Urmăriți filme și citiți cărți despre oameni care și-au urmat pasiunile. Faceți teste online pentru a vă descoperi tipul de personalitate în carieră. Nu uitați, cu cât vă bucurați mai mult de proces, cu atât călătoria va fi mai interesantă. Alegerea unei cariere e o decizie importantă, dar nu ar trebui să fie copleșitoare. În loc să vă simțiți copleșiți de opțiuni, încercați să abordați explorarea carierei cu o atitudine pozitivă și deschisă. Gândiți-vă la toate posibilitățile ca la o aventură interesantă, plină de oportunități de a descoperi lucruri noi despre voi înșivă și despre lumea din jurul vostru. Faceți procesul distractiv transformându-l într-un joc. De exemplu, puteți organiza o seară de jocuri cu prietenii, unde fiecare joc are o temă legată de cariere. Sau puteți participa la activități de team building care vă ajută să descoperiți abilități și interese noi într-un mod relaxant și plăcut. Creați un panou cu imagini care vă inspiră. Un panou de viziune este o modalitate excelentă de a vizualiza obiectivele și visele voastre. Adunați imagini, citate și alte elemente care vă motivează și aranjați-le pe un panou pe care să-l vedeți zilnic. Acest lucru vă poate ajuta să rămâneți concentrați și entuziasmați în legătură cu viitorul vostru profesional. Urmăriți filme și citiți cărți despre oameni care și-au urmat pasiunile. Inspirați-vă din poveștile de succes ale altora. Filmele și cărțile pot oferi perspective valoroase și motivație pentru a vă urma propriile vise. Alegeți titluri care vă interesează și care vă pot oferi lecții utile despre perseverență, creativitate și determinare. Faceți teste online pentru a vă descoperi tipul de personalitate în carieră. Aceste teste pot oferi informații valoroase despre punctele voastre forte, interesele și tipurile de cariere care vi se potrivesc cel mai bine. Împărtășiți rezultatele cu prietenii și discutați despre ce ați descoperit. Acest lucru poate fi nu doar informativ, ci și foarte distractiv.
Nu uitați, cu cât vă bucurați mai mult de proces, cu atât călătoria va fi mai interesantă. Sărbătoriți fiecare mică realizare și bucurați-vă de fiecare pas pe care îl faceți. Explorarea carierei nu trebuie să fie o sarcină stresantă, poate fi o experiență plină de satisfacții și chiar distractivă. Așadar, abordați acest proces cu entuziasm și curiozitate și veți descoperi că alegerea unei cariere poate fi una dintre cele mai plăcute aventuri ale vieții voastre. Secțiunea 8. Fără drumuri greșite. Îmbrățișarea călătoriei și învățarea pe parcurs. Explorarea carierei e o călătorie, nu o destinație. Vor fi suișuri și coborâșuri pe parcurs. S-ar putea să descoperiți noi interese sau să vă răzgândiți complet. Și e în regulă. Îmbrățișați necunoscutul și fiți deschiși la noi posibilități. Nu uitați, fiecare experiență e o oportunitate de a învăța și a crește. Nu vă fie teamă să cereți ajutor sau sfaturi pe parcurs. Secțiunea 9. Aventura vă așteaptă. Un viitor plin de posibilități. Felicitări! Acum sunteți echipați cu cunoștințele și instrumentele necesare pentru a porni în aventura carierei voastre. Nu uitați să rămâneți curioși, să fiți deschiși la noi experiențe și să nu încetați niciodată să învățați. Lumea e plină de oportunități, iar cariera visurilor voastre vă așteaptă. Așa că mergeți și faceți-o să se întâmple. Aventura vă așteaptă!